Yeah, taking these chances, they wouldn't give me the answers, so I gotta go out and get it. I'ma hold them all for ransom. This how I planned it. Did it right here where I'm standing. Came from the mud, they counted us out. Now we standing on the planet. They don't know just what to do with me. Promise this is nothing new to me. If you came in here to ruin me, hope you writing out a eulogy. I was tailor-made beautifully, you can never find two of me. Look how I'm shining, cold turn into diamonds. I need a moment of silence. This is our moment, always on the grind till the sun come on us. They can never control us. Running for the prize, raise high for the toast. This is our moment. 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 Gladiator in this art of war. What you think that I've been fighting for? Got a cape on like a superhero. They rushing at me like a matador. Nah, I don't need your energy. I don't need the negativity. I'm just trying to bring my people up. Promise y'all I got the remedy. Straight to the roof, tell them we bringing the troops. We got a little surprise, you thinking that we ain't the truth. We give it 120, we never make an excuse. So go run and tell everybody down now we coming for you. This is our moment, always on the grind till the sun come on us. They can never control us. Running for the prize, raise high for the toast. This is our moment, always on the grind till the sun come on us. They can never control us. Running for the prize, raise high for the toast. This is our moment. This is our moment. This is our moment. This is our Bun, băieți. Planul pe astăzi, Biomutant. Nu mult, poate o oră, două. Dar trebuie să încercăm jocul. shadows, I'm not scared, yeah. No intimidation, you know that I'm right here. I've been looking forward to this. Bio. I've been pressing on till I make it to top tier, yeah. Rise all above it, aiming for the summit. Feel it in my stomach, that's how bad I want it. Give it in 100, this is all or nothing. Summon to the struggle, but I overcome it. Yeah, this about to change the conversation. Hai, sper să fii bun. Ok.
Mamă, o să explodeze chestia asta? Bro, jocul mi se pare că are o grafică superbă. How can something as beautiful as this be Dying. A plague is ruining the land, but the tree of life Bă, still sper să aibă o stands. poveste faină. Question is, for how long? End is coming to the new world. The tribes stand divided, in need of someone strong enough to unite them, or bring them all down. This is a story with an unusual beginning. So, let's expect an unusual end. Îl botez Ronnie pe ăsta? Welcome, Ronnie îl cheamă de acum încolo. Biomutant. Ronnie, ursul portocaliu. Asta mică e urs? New game. Easy, medium, hard sau extreme? Bro. Nu se vede easy așa cum să apes pe easy. Să mă duc pe easy ca să învăț cum se spune, povestea? Să mă bucur de poveste? Fuck it, bro, mă duc pe easy. Vreau să mă bucur de poveste, nu vreau să mor. Fii atent ce cool arată, bă. Uite ce grafic are, mă. Bun, stai să vedem ce e aici. Iar ăsta e aici la apă. Fii atent ce s-a întâmplat cu mâna mea. S-a făcut un fel de salamandră. Choose breed. Asta nu mai urs, bro. Asta e la micul, mă, din Garden of Galaxy. Asta arată vulpea, mă. Să mă duc pe Rex. Mă duc pe primul. Mă duc pe primul. Define your character starting attributes to see more detailed explanations of what effect each attribute has. Press Define your space. genetic structure. My genetic structure. Strength, agility. Ok. Bro, mă fac deștept, fane, dacă nu e ok, deștept, ai capul mare. Charisma, vitality, strength, corpul mare, capul mic, agility, ai de capul meu. What's up, boys? Look at me. Da, știi că mă duc, bro, pe puțin strength, așa. Mă duc cam așa ceva. Da. Scad puțin în vitality, văd că dacă crezi puțin în strength, bă, nu e ok, e ok. Agilitatea e totul, dar arată ciudat. Uite ce urât arată, nu pot să mă duc așa. Poate în timp reușesc să mă upgradez player-ul, știi? Fai ce șmecherii. Yo. Mă duc înspre agility și strength at the same time. Uite cât îl schimb. Dintr-o dată nu mai deștept. Îl las așa. Deci îl las așa. Îl las undeva la medium. Îl las normal să-mi bat piciorul. Choose a genetic resilience. Ai de pui mei. Genetic resistance. Uite, așa de jos aici, ok. Deci avem așa, cold, radioactivity. Vezi, poate food sending-ul ăsta ca la Detroit. What? Ăsta e la fel ca și ăla? Gen, contează fiecare chestie pe care o leg. Știi ce mă gândeam? Că am văzut acolo la început să alegi caractere. Poate ai mai multe story cu diferite caractere sau ceva de genul? Mă duc pe radioactivity aici, puțin. Choose your first style. My first style. Wow.
Who is the bad guy in here? Ce față să-i punem? Îmi place aici. Îmi place când trebuie să-ți faci caracterul cum vrei tu să-ți-l faci. Îl fac așa. Space. What? Poți să-mi pun ceva culoare? Urât. Parcă pe orange e făcut să fie pe orange. Cum ar fi dacă îl fac negru? Ce urât e. Zici că era urs. Ursul brun. O lăsăm așa, basic. Că nu-i se potrivește nicio culoare. Gen, oricum îl pun, îi strică parcă forma. Mergem cu el așa, clasic. Pick a class. Saboteur. Deadeye. Negru cu pete mov. Commando. Pick your main color. Deci îl pun pe ăsta așa gen mov, zici că? Choose your detail color. Cam așa ceva? Pick your main color. Dacă ar fi avut mai multe pete. Ce ceafă Rozalia. Să lăsăm așa? Choose your first style. Ia, că poți să schimbi asta. Păi stai puțin. Că aici poate găsesc o culoare mai plauzibilă. Nu prea găsesc. Choose a genetic resilience. Choose your first style. Nu-mi place. Asta îmi place. Nu-i bun, nu-i bun. Choose your detail color. Choose your detail color. Nici așa nu prea îmi place cum e asta. Trebuie să-l facem cute. Alb. Pick a class. Saboteur. Choose your pick your main Alb cu negru. Look at this bad boy, bro. Look at this. Sau cu puțină blue, light blue, pink. Păi ce șmec arată cu geaca asta pe el. Dar parcă mă nervează albul ăla, prea alb. Bro, cât timp pierd aici în caracterul ăsta. Ronnie McDonnie. Choose your detail color. Așa mă duc, asta e. Pick a Deadeye. Deci am Deadeye. Commando. Cyfreak. Cyfreak, fii cum arată ăsta. Saboteur. Le saboteur.
Sentinel. Deci, Deadeye. de ce să cred că e genul de joc pe care trebuie să-l joci cu fiecare chestie în plus, cu fiecare clasă în separat așa. Mă duc cu Deadeye, ce pui mea? Deadeye chosen. Sounds good. Deadeye e referință din jocul Red Dead Redemption 2? Here's somebody with a troubled past, drawn into the spotlight of a story that's already begun. Fii atent cum arătăm. Aia. Ok. Opa. Cum încarc? Încarc la automat? Hai să mergem. Hai să mergem. We're already at a crossroads. Choosing a path in life is that fork in Fii the atent, road trebuie să where iau you stânga-dreapta, make a choice ok? or simply stop living. Na, pe care să iau? But for you, it's not only a crossroad, but a choice. A reflection of your key, the primal energy that flows through everything. I'm dark, as in strength and power. Color me light for freedom and loyalty. Always dreapta și eu care vreau să mă duc pe stânga, direct dark, strength și power. Mă trimiți cu domnul, bro. Let me introduce myself. I'm the light and bright side of you, or your inner voice to be precise, an echo of balance Mamă, ce and voce insuportabilă are asta. actions as you move forward. Let me introduce myself. I'm the light and bright side of you. Or your inner voice to be precise. I'm not sure if light is for me. You get it, I'm bright. Maybe my color is bright, bro, but... Seems more like you're being light-headed if you ask me, but you'll come around eventually. But what comes around goes all the way back around. So, it's better to stick to your instincts. You can't fight what's in your nature. It's in my nature, bro, to be loyal. Your nature, and here I was hoping we'd be all about natural selection, survival of the strongest, and so forth. If that's not instinct, then I don't know what is. Natural selection is all about Ce evolution culoare and frumoasă are, îmi place cum progress. se vede And jocul. as soon as there's enough light, darkness will disappear. No. Deci mă duc dreapta? Right is always right. Right is always right. What goes around comes around. Goes back around to you. Whoa, whoa, whoa. Stories of death and the bodies left behind. A reminder that we're at the mercy of nature and the one that preys on others. Sunt curios dacă aia de face vocea la șoarcele cu aripi are Big Bubas. Nu știu care e aia, bro, dar poate sperăm că ajungem să vedem. Ce Do cu you ăsta? remember the beast that shattered your family? Or did you choose to forget? You turned your back on our world and got lost in your own. Meanwhile, the predator only grew The stronger. Predator only grew stronger. Opa, trebuie să ne batem cu un predator din ăsta. Cine o slăsuit the family. Alt. Wow, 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 wow. Ce la fix am apăsat să-mi bat piciorul. Trage. What? Space și trage. Cu ce? Că n-am gloanțe. Auci. Încarcă, frate. Auci. Q, tu pari. Lovește-mă că trebuie să fac Q. Auci. N-am parat la timp. Dă-i. Gata, am dat pari.
Mamă, ce mortal sunt pe atac. Și space și... Ok. Asta e aia din video, îmi place. Better make a run for it. This is not the time nor place to end this story. Am fugit ca un șoarec. Andreea, bună. Știi că am primit notificarea de la bot din Discord pe la 10? Cred că atunci la ora aia, din câte aduc aminte, am făcut, am pregătit doar YouTube-ul. După care l-am închis și undeva pe la 12 și ceva m-am pus să pade, am dormit, că am fost mort. N-am dormit deloc toată noaptea. Cum a fost la muncă? Auci, trebuie să fugim, că explodează ușa asta? Nu, se pare că nu. Apoi se urcă să încarc sau încarcă singur? Nu pot să-mi dau seama. Ce fain să vede arma. Am un flashlight la gât. Gen o lanternă. Ce-i 3? Am ascuns arma, ce-am făcut? Pot să aleg diferite gloanțe. Mă prind pe perete. Ok, hai să vedem. Like-ul meu a rămas atunci. Oh, mulțumesc frumos! Cum adică nu mi-a fost somn, am stat până undeva pe la 12 și ceva treaz. Am stat pe PC-ul, după aia m-am învârtit pe aici prin casă. Apoi am băgat puțin somn. Până acum o oră și jumate. Dacă nu mă înșel. Dar mă simt foarte fresh. Mamă, trebuie să ne batem cu ăștia. Move towards an enemy to target them with a melee attack. Aim the camera towards an enemy to target them with a range attack. To reload your range weapon, press R. When them when you get ready. Ok. Deci îmi place cum se mișcă jocul ăsta. Cum dracu să fiu? Super robăstăr, mă dor picioarele. Așa era când nu mai faci mișcare de ceva timp, ai văzut? Dacă ai stat tot acasă în pat și te-ai odihnit la extrem, în momentul în care ar trebui să faci câțiva pași în plus și își cam spune cuvântul oboseala. Noi, bai, astăzi a fost prima antrenament, o să-ți revii. Ok. Văd că avansăm. Cutie. E. Wow, ce e asta? Electric module. Asta e pentru weapon, aha. Ok, deci trebuie să dau 1. Ce fain. Mai e o cutie. Ah, aceea e medicale. Cred că doar mâine mă mai duc. Și iar pauză până săptămâna viitoare. Ceea ce e bine. Iar o să te relaxezi prea mult și după aia când vei reîncepe. Bun, acum nu înțeleg ce să fac. Să mă duc aici? Ah, mă duc aici. Interact. Pot să sparg chestiile astea? Scaun de gaming. Climb the chain. Trebuie să mă duc pe acolo până la urmă. Ce este în toaletă? Am primit ceva. Bolt fence. Take all. Pick up.
Am notat tot. Poate îmi craftez armele cu chestia asta. Poate am ceva de craftat. Escape, character, aura. Da, stai puțin, că aici pot că acumulez chestii. Light 2. Ah, ok. Gear. In this section you can change equipment and weapons. Ok. Pot să-mi pun ceva. What? You can shorter gear according. You can scrap the highlighted piece of the gear for crafting resources by pressing X. Dead Eye Jacket. Armură nouă. Scrap. Asta înseamnă să mă distrug? Inspect. Păi o țin, nu vreau să o... Equip? Nu. Rămâneam la pielea goală. Bun, înseamnă că probabil încă n-am acumulat ceva mai bun. Unde mergem? Hai să vedem unde mergem. Îmi place că mă pot urca pe... Adică nu mă pot urca, dar văd că fac un double jump. The oil sludge is everywhere. O să ca mine, ha? Wow, ce-ți cu ăștia? But some have adapted to the new environment and changed with it. Evolution M-a atacat ăsta mare. Da, bro, am înțeles, mă apăr. L-am bătut pe ăsta în... Wow! A, deci ăștia dau luft. Dau loot. Ce am luat aici? Dandy Candy. Take all. Tu ce ai pierdut aici? Interact. Pastile? Sau ce asta? Mamă! Penicilină. Ampicilină. Tot lutăm. Ce asta ce are? Sushi? Nu. Arată. Am un fel de bandaj. Mai e ceva pe aici? Să înțeleg că aici e poluat. Mamă, ce se întâmplă cu planeta asta? Trebuie salvată. Mai unul? Urcăm butoaiele alea, explodează bănesc, așa-i? Aaaa, arunci cu din alea, a? Și la fix m-am ferit. Bă, cine crezi că prins, băi? Mamă, ce OP. Ce OP sunt. Am primit polim și clink. Ce aia? Să încărcăm weapon-ul. Totul e în regulă aici. Am plecat. Liber aici. Față, spate. Îmi place grafica. Ronnie McDonnie. Hai da. Fii atent ce sprint am în mine. Ok. Asta are... Au! Nu, ce greșeli fac. Am dat pari.
N-am trecut printre picioare, what? Vine aici, vine aici, vine aici. Că m-a enervat. Tab? Deci acum am făcut level up. Stai să lutez pe ăștia prima dată. Deci bănesc cam aici, la caracter. When you level up, you can increase an attribute. Plus 10 la vitality și să mă duc pe agility, ha? Close combat, range combat, range or melee, guns. Care e faza cu ăsta? Jump and shot in the direction. Upgrade points. Am 1. Ah. Chestiile astea le învăț. Fend. Deblochez chestii de sărituri și memorie. Ok. Yes. Aveam un upgrade point. Să-l învățăm. După aia trebuie să învățăm asta. Avem nevoie de 2 upgrade points-uri. Ok. Back. Dual wield. Ok. Dar asta înseamnă că trebuie să renunț probabil la... Cum se cheamă? Bro, ce e aici? Ah, nu mi-am upgrade points-uri acum. Mă duc pe... Mai aveam ceva. Pe gear. Că văd că am primit ceva. Inventory. Așa-s consumabile. Wow, câte am? Pot să le dau scrap. Văd că am prea multe, le dau scrap. Dar ce fac cu ele? Pot să le folosesc ca și abilități chestiile astea. Dar cum? Pe ce buton? Bro, n-am jucat niciodată jocul ăla, dar părea așa de fain. Mapă. Ce e aici? Lui Elena e somn. Andreea. Cum mă uit pe mapa asta? Așa. Ați așa de mare mapa? Ok. Până hai să mergem, hai să ne continuăm drumul. Look, an emergency box from the once was. A rare. Parangă. Take call. Dăm și cu ranga. De ce nu? Aici îmi dau medicale și chestii, am înțeles. Țin unul, probabil aleg și dau use, ok. Ok, devine plictisitor jocul te referi la Just Cause ăla, nu ăsta. Sper că nu ăsta, bro. Poți să-mi zici Elena că nu mă supăr. Din greșeală mai zic. Nu e cu intenție. E fain să joci jocul ăla cu prieteni. Da, adevărul că orice joc jucat cu prieteni e fan. Chiar dacă ar fi un joc caca, dacă te joci cu prieteni, îl faci să fie frumos. The claw bar should come in handy. Trebuie să dau mai mult de click dreapta ori. Whoa. Am sărit în gaură. Așa fac băieții. Time to find a way out of this place. No, really, I mean it. Se bagă și într-o gaură de șoarec. Am dat space. Fii atent cum arăt. Pot să mă spăl de mizeria asta de pe mine. Văd cum mă spăl așa încet. Iar am căzut. Ok.
Am făcut acolo un double jump direct în gaură. În bazinul ăla cu apă în apă. Ce e aici? Că pare radioactiv totul. Poți să mor pe ciupercile astea? The morks produce biomatter in their multi-organ that they shed under distress. Blobs that affect the cellular coding strands of any Vai, ce dă muia asta? when What? absorbed, including you. Mamă, ce am dat-o la asta de mă capul. Retrage-te! Mamă, ce mă mănâncă ăștia! Fugi, bro! You have sort of Bioblob. These are points used to unlock mutation. You can collect Bioblobs by defeating monks and finding containers at various places in the world. Okay. The end, bro. Mă bag pe DM imediat. Pă la joc și poate dormi seara asta. Adrian, mersi frumos, noapte bună și spor mâine din nou. Bun. Deci trebuie să ocolesc chestiile astea radioactive din jurul meu. Ești o persoană oribilă și tu mai spui de mine. Mamă, ce-mi place cum starea asta pe aici. Așa de fain se mișcă, deci mecanica jocului e genială. Avem hartă. Ok. Hai să vedem ce pe harta asta. built vessels called arks to save themselves from the impending doom. But was it too late? It is only from the flight logs of the single ark they left behind that we know other arks traveled through the sky and beyond. It seems those that came before us never lost hope in finding a new home for their kind. Ce e asta, megafon? Oh. Avem un puzzle. Ai, nu. No, you found a puzzle. These are scattered around the world. Some open new paths, while other feature these different rewards. Okay. To switch, which node is selected? W and S. To rotate, it's Q and... Okay. Ce-am făcut? Cum era? Just a few moves left. Make them count. Ce-am făcut? There are few records of the chain of events that led to the big Se pare că l-am apocalypse deblocat. eons ago. But it's clear the world wasn't prepared for how recklessly the Toxanol Corporation would make its mark on the world. Their rare earth mining and nuclear industries generated tons of waste, and without consideration for the future, they dumped it all in landfills until they ran out of space. That's when they made the big mistake. They began dumping the toxic waste in the surf just off the coast instead, assuming that it would sink and decay with time. And they were right. But no one was prepared for what was about to unfold.
Once in the surf, the radiation interfered with the genetics of the wildlife and Să știi că sună ca created lumea noastră să-mi bat piciorul. mutations in their offspring. It had an inconceivable impact on biodiversity and the entire ecosystem. The world as they knew it crumbled as nature retaliated. It would never Mamă, be bro. the same again, and what remained of it Veceam aici. became ours. E aproape gata. Sunt energic la maxim. Verde la fel ca și sângele tău. Îmi place când nu obosește. Ba da, obosește, am uitat acolo în stânga. Spark metal going Cineva pew, trage pew aici? is never a good thing. It's coming from behind that door. A warning label. The box looks like Multe lucruri face el în potential masca. brain melt. Musc. It's Iar, going to take bro, a bit of puzzle-ul puzzling ăsta își to bate joc de mine. short-circuit the door. Deci trebuie să conectez probabil chestiile alea să le fac. Portocaliu în jos. Nu? Prima e așa, a doua așa, a treia așa. Alb cu alb. Just a few moves left. Make them count. Pe bune. There you go. După jocul ăsta o să devin mai deștept. Ce face să-mi cam crotile? Oh, ce eram pregătit să trag. Ăștia, știi, ăștia sunt cam crotile, ăștia sunt aia care parcă să... Cum le spune? Că sunt inofensiv și chill, bă, de-aceea ce mai periculoși. Uite-te-le, ce-am spus. Ce ai în mână? Shotgun rifle? Ești primul care cade. A, nu mă, trebuie să-l protejez pe ăsta, mă. Ah, ok. Eram pregătit să-i zbor creierul. That's the last of them. Let's talk to the wheeled one before backup arrives. Hai, Will, doamnule. Chiar să te mor pe nedrept. Stai că am de lutat aici. Sure useful. Am aici ceva. Dar trebuie să mă duc după asta. Follow the old one. Uite că totul urmărește lăcusta aia mică. Mamă, și porneam așa cu 2 headshot-uri pe bietul om. Cine e ăsta? E papa? He wants to thank you for taking his side against the scavengers. He sounds familiar. You just can't figure out why. He presents himself as out of date. Așa He knows he's way overdue, but he hasn't given up. He doesn't seem surprised that you don't recognize him. You were just a child back then, the night everything changed. There have been rumors of a one-eyed Ronin seen outside the Great Wall, and he's happy to see it's true. The legend of the one-eyed child that grew up as an outcast is old and sad. Ăsta-ți e, mă. Ăsta e Wawa. The child Da. could have been anyone, but the evil it had fled had left a mark, a facial scar to remember the past. There's no doubt you're the child, and that what Lupa Lupin did to your village, your Muma and Popsy, was the beginning of the end. He says it has taken you a long time to bring the past back up to the present, to find your way back, but he's grateful you have. It was after the attack that the unity fell apart. Your Muma's disciples divided and formed tribes as a reaction to the blight that had fallen upon the land.
Had it not been for the Tree of Life, no one would have survived. He hopes you at least remember the tree. Dă-te în puii mei. Asta sunt eu când eram mic? Oh, mă făgă. Way back in the long ago. Haia, hai. Ia. Fii atent ce o dădeam cu piciorul. Eu și Van Damme ce mai dădeam de astea, fent. Haia. Aude-l. Oh. L-au băgat pe baron în joc? Asks if you were tired, as it's a bit of a hike here from the village. He wonders if your Muma knows you are here. I don't think she cares. I hope I told her. You're such a good child, so you probably did. Even the young forget. He understands why you came all Da, the bro. way out L-au băgat pe baron. to see them, the potato people. The potato people, or Nono, are a wonder, somehow interlinked with this little tree here, fueling its Asta e source of copacul life. ăla pe care noi trebuie să-l protejăm. Ăla mare. The Tree of Life, ceva de genul. No? Potato people is better. I don't believe in magic. I do believe in magic. Because we are warriors, bro. You might be right. Like potatoes, they're packed with energy, an excellent source of ki. The Nono prefer to hide in Ce vrea să spună baron aici? He says you should get over there and ruffle it. See if you can make one come out of hiding. Hai să vedem dacă și Andrei în jocul ăsta. Eram nervos de mic, uite-te la mine. Bro, tu ești Ronnie. Să fie asta e copacul, mă? Ce trebuie să fac aici? Ah. The Nono's ki energy is just what the Pensai needs to complete its cycle and grow into a tree of life. What Pensai? We did grow strong enough. Ce cu întrebarea asta? Ronnie Moldovean confirmed. Only time will tell. Da, bro, eu sunt At least bătrânelul. his intention is to dedicate his life to it. He has the feeling the fate of the world depends on it. You need to support the tree for a long time to come. The only Astea way sunt it will melodiile, grow Baron tall cântă melodiile is din with the AMV-urile burst lui. of ki released from the Nono as they become one with the tree. You'll need a net to catch the Nono, and he wants you to use his, but Ce e ask mic și sare to be lângă mine? gentle. The Nono are sensitive beings, an embodiment of ki, The primal energy. Hoop net received. Go catch the Nono with the net. You can do it. Cine-i Nono? Asta. Unde-i minetul? Continue playing. Pe unde-i minetul? Ah. Pe am dat somn și pe aia l-am You prins. handle that net like you've never done anything else. He's impressed. Thank you, Sensei. One day, he hopes the tree will have grown tall enough to sustain the world. But today, your focus is getting this one to become one with the tree. Bă, ce vibe bun de jocul ăsta, vezi ce frumos e, culoarea asta, felul în care se mișcă,
Asta, caracterele, tot e ok. Deci ăsta e copacul, pe asta trebuie să-l fac să growing strong. Opa. Now that you've seen the Nono's connection with the tree with your own eyes, you have no reason to doubt. From this day on, he'll make nurturing the Pensai into a tree of life, a life goal, not only for our village's sake, but for all of us, everyone. One day, the land won't be as peaceful. Not even your mother will be able to protect us. He says you'd better hurry back to the village before your Muma comes looking Your for Muma. you. You did good here today. She only cares about Kung Fu. I shouldn't make her worry. No, she's got lots on her mind and needs rest after the raid last night on the Lupin camp with her disciples. Wonders if they let the Predator family live or not. He lost you there for a while, but no memory is alone. It's part of a trail you can follow. He says he remembers every single day he devoted to growing the Tree of Life, but now he's afraid it might be in vain. The tree started to die when the end of days begun, and it wasn't long after that that the World Eaters arrived. Bro, asta e despre tine jocul. Ce zicea? Mamă, pe de mă interesează ambele. Records tell of the ruinous devastation the Toxanol Corporation inflicted on the land. The apocalypse sparked a re-evolution. ¿Qué pasa, amigo? And our lineage. His friend Gizmo is working on a Mekton and needs help defeating the Jumbo Puff at the end of the West Route. Wiz is still repairing his octopod to confront the Mamă, e destul de mare asta. deep down under the surface at the end of the Northwest Route. Knocker has tamed the Midget and is preparing to take on the Hoof Puff at the end of the East Route. Hoof Puff. Sunt fel de dinozaur? Goop is Face despre mine. done with the Goo Glide. Porky Puff? Able to ride the waves of the surf all the way out to the Porky Puff at the end of the route to the southeast. Yayato Says his friends are gearing up to stop the World Eaters. There's one at the end of each route. Bro, trebuie să opresc The World Eaterii. But he's counting on your support. His friends aren't strong enough to end this on their own. De-aia sunt eu aici să salvez lumea. He wants you to understand that you'll all die if the tree isn't saved. Regardless, you'll meet again once you've played your part in the tribe war and the situation with the World Eaters. Oh my god. Am primit aia. Ce cool. Fate the world. Fate of the world. Ce-o prins ăsta aici? Ce-s ăștia? Asta e copacul? Nu. Bun, trebuie să ies din bunker. Pe unde ies din bunker? Pe aici, pe asta. You're getting Da. the hang of it. Quickest way out is through the roof where they came in. Fate, And the homie. rope looks strong enough to climb. Ne clembuim sus. Mamă, XP 164 din 250. Hai sus să le suim niște bucăți.
Cred că trebuie să prindem niște nuno din aia. Bă, da, ce frumos se vede. E adorabil. Know that the tree of life is dying. Its days are numbered. Without help, it can't endure the environmental. Vezi, aveam nevoie de help aici, aveam nevoie de un cooperativ, aveam nevoie de niște player cu care să mă joc, să fie jocul mult mai fain. Deci era ăsta jucat cu prieteni gen cooperativ să faci misiunile, că e open world, era genial. Sper să-l facă pe viitor. Fii atent cum arată, e genial. Ce? Am dat prea multe shift trecea. Pe bune că n-am activat chestia aia. Continuă. Îmi dă impresia de Devil May Cry jocul ăsta. Da, și el a fost un joc fain. Signpost Încă e. maps it out for the cartographically challenged. Let's see. Ce am făcut? Să pișa la stâlp? Sau mi s-a părut mie? Asta e ce am descoperit. Ok. Let's see. Ah, Let's see. eu trebuie să ajung unde? De fapt trebuie să ajung în toate părțile astea. Așa, pa. Tot trebuie să explorez. Îmi place cum fuge. Ce e ăsta, mă? Ăsta cum îl mai pun jos? Haide, pui mei! Serios, nu m-am uitat la formă. Must be the world eater that chewed off out of date's leg. You'll need a hat trick to bring that down. I need a hat trick. Mamă, ce distrus aici autostrada. Look, a survivor. Glad to see some. He's heard the stories about the terror inflicted Asta by clar, the Iwawa. world eaters to other enclaves, but never expected one to come all the way here. He worries there won't be much left to save if this continues, even if the Tree of Life survives the attack. Guys, I will He save doesn't you up. know what your connection is to this place, but something tells him you've stayed true to your heart. Anyway, he needs help and says it's by your actions you'll be judged, not by your intentions. I leave you to your fate. He's grateful for that. You still still seem seem to to have a have. spark of light in you. Normal că am un spark, de-aia am ales lighting-ul, că am vrut să mă duc pe dark side, dar... That's a spark of light in you! I like the light. What's there to like about light? It hurts to look at. Not as much as it hurts to look at you. Always making this Dub. personal. And you're always trying to pretend it's not. Iar îl bate. Tu-ți ciocanul. Display point unlocked. Bă, mă urmărește ăsta micu, lăcusta aia peste There's tot. out of date again. He must E have ok, nu mă missed simt something singur. important. Am o lăcustă cu mine. Am apărut și eu. Out of date says you will make a better stand against the world eaters with the support of a tribe, and there are two nearby. The Myriad tribe is likely to be a good match as they act on the understanding of the greater good and have Am a un picior de code of lemn. honor. Regardless of who you choose, it won't be easy, as the conflict between the tribes is worse than De-aia ever, sunt și teetering în on the scaun, brink logic, of nu? war. Chiar că am descoperit o pulă. The Myriad's conviction to stop the World Eaters began when the Leviathans rose from the depths of the surf. Siding with the Myriad's movement for wholeness in a fragmented world might seem like the logical thing to do, but is it the right thing?
One thing certain. Bro, cum e jocul? E prea tare sau e prea Destiny încet? arrives all the same. The Jagni tribe only Sunetul din ever had joc. one conviction: to bring balance to the world by wiping out the weak. They believe a cleansing is necessary to restore the world and want to let the World Eaters bring down the Tree of Life. But siding with Jagni isn't necessarily a bad thing. Fate will find a way. I will find a Out way. of Date says someone needs to break the stalemate and shift the balance of power to either Jagni's or Myriad's side. He believes the Udeniu tribe nu seafoods, cu fubo. Myriad Nu știu ce zis especially, acolo, will dar listen to you nu and mă aduc aminte de expect you to cuvintele pay astea. at least one of them a visit and play your part. Out of Date will be waiting for you beneath the Tree of Life if you lose track of what you need to do. Quest tracking. Îmi place faza cu quest tracking. Mă duc pe stânga și după aia mă duc pe dreapta. Place waypoint. Map. Wow. Ce se întâmplă? Another Ce fork pasa? in the road. It's either the tunnel or the motor bridge. What'll it be? Ce să mă fac? Să mă duc pe... Hai să luăm pe aici. I'm going to save the It's a world, bro. bridge. Just get over it. Cum o râs asta? Ce am văzut în față? Mamă, îl bat, să bată ăștia micii. Care, cum e? Chop, chop. Fii atent ce ghirați-s ăștia. Nu tu, mersi, nu tu, a? A primit level up, tab. M-am dus pe agility. Vreau să mă duc acum și puțin pe strength. Cât am agility? 38, strength 28. Dar vreau să mă duc puțin pe strength și pe aia mă duc pe vitality. Muscles like steel. Vreau când să dau damage. Upgrade points, bio points. Close combat. Trebuie să mă duc two-handed slash. Stai mă, că aici mă învață. Deci ăsta e normalul. Alt de ăsta îl folosesc. Space ăsta îl folosesc. 4 din astea. Bum. Și acum am aici de 2 ori dreapta și F. Face fain e asta. De 2 ori stânga și F. Bum. Deci de 2 ori dreapta și F. Fac asta. Ok. Am nevoie de chestia asta. Ia! They've destroyed this area, muddied up what used to be muck, as if it wasn't bad enough before the tribe war began. Hai că îmi place. Uite ce bine pregătiți sunt băieții ăștia de aici. That's the Jagni tribe's fort. Their friendship can be a blessing or a curse. It's up to you. You're either a part of their solution to the tribe hope it war will be or part of the problem. a blessing, not a curse. Let's see.
Ce am mai deblocat aici? Poate din cauza că ai băut Pepsi, bro. Interact. Says they're wary of strangers. Make They're at better. war. Make better. The Sifu will want to see me. I must be going. Says there. The Sifu's door is always open for newcomers, but he cautions you. They'll expect you to behave, or you'll have to face the consequences. Of course I'll behave. What the hell? Ăsta cu vocea asta a fost ales lider? The Jagni tribe wants to become omnipresent and, most importantly, feared. They want to vanquish the tribes, as the only way they can guarantee peace is through supremacy. The Sifu is determined to let the World Eaters destroy the Tree of Life, as it's part of their strategy to cleanse the world and start anew. What? He welcomes you to the Jagni fort and introduces himself as the tribe's Sifu. The news of a cold-blooded Ronin crossing the Great Wall through the crack in Bunker 101 preceded you. The Great Wall? Cold-blooded? The wall that separates them from the other side, the wasteland you came from. He guesses the time spent there just left a blank space in your memory, as empty and barren as the wasteland itself. There's something about your spirit that sparks memories of you as a kidling. He can still sense you're kind-hearted. Sometimes one memory can make another come to life. He hasn't thought about your Muma for ages, even though she taught him a lot. He was one of the original Wang Fu disciples. Your Muma invented Wang Fu. Mamă, Muma era șmecheră rău. It was based on unarmed combat and the 6 weapons: the boomerang, the shuriken, the bow, the staff, the nunchuk, The and shuriken? the hook and chain. Jagni doesn't want a new unity between the tribes. Their goal is to become omnipresent. Îmi dă and, vibe de most Warhammer ăsta. importantly, feared. Says there is some darkness in the best of us, even you, and suggests you embrace that side of you and help them vanquish the tribes and let the World Eaters destroy the Tree of Life. What? So back in the best of us, even you, and suggest you embrace the side of you and help them back. Nu pot să las așa ceva. I want to embrace darkness. Dacă trebuie să-i omor și pe ăștia, omor pe toți, mă. Feeling you'd say that. You're not sinister enough to be a Jagni. That big heart of yours makes you weak. He'll give you a chance to change your mind before you leave and asks you to reconsider. Otherwise, you'll be seen as a rival. He'll give you a chance to change your mind before you leave and ask you to reconsider. Otherwise, you'll be seen as... Stai că n-am înțeles. Dacă mă duc cu ei... They want to... Dar eu nu vreau să distrugă... Eu nu vreau să distrugă The Tree of Life. Sets the game and... Sets the games and goal to destroy the Tree of Life. Eu trebuie să salvez. Eu trebuie să salvez Tree of Life-ul. Deci n-am cum să mă alăturez, să mă alătur lor. Choosing Destiny for the rival.
Bro, nu vreau să fiu personaj negativ, pentru că de la început am ales să fiu light. Am ales lumina. Bro, pune-te lor și distruge pentru că te-am insultat. Nu, bro. Nu doar pentru asta, dar vor să distrug The Tree of Life. Ceea ce eu, în scaunul cu rotile, i-am spus că trebuie să salvez The Tree of Life, bro. Eu mor pe toți. Then so be it. Le mătur He wants rasa. you to know that they'll show no mercy at the end of this war, and offers you a last chance to come back and join when you realize you've picked the wrong side. Bro, mor, mă. Aici te-ai gâtul. And with that, he urges you to seek protection at Myriad's stone fort before word gets out that you've chosen not to side with them. I wanted protection. He disagrees, and the day you meet again, you'll understand why. It's time to say goodbye for now, and if it's not the kind of goodbye that lasts forever, then the next will mean the end for you. Bun, și acum mă duc în partea asta, bănesc. 590 și ceva de metri. Wow, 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 wow. De la fix am scăpat. 1, 2, F. Ăștia parcă toți arată a Tree of Life. Wow. Sabie și pistol. Ai mai multe chestii. Ai poți să-ți alegi ce vrei tu. Nu doar sabie și pistol. Ai mai multe clase. Mâna aia ciungă, de din cauza că băga mâna într-un lac și s-a deformat. Gen... într-un lac din ăla radioactiv. Where it cuts. Să încerc să mă bag, să-l iau așa din... Bă, văd că aici am omorât 2 din ăștia. Am omorât tot grupul ăsta. Auci! Interact. Ce-mi dă aici? Nu pot să lutez, n-are nimica? Nu mă oferă nimic asta. Mamă, ce mi-o omoră pe ăștia, fete, în toate trei. Și-au luat toți mare somn. Bănuiesc că trebuie să continui drumul sau pot să iau pe acolo? Era prea cool să permită asemenea
Oh, dar totuși pot să iau pe aici, văd că. Mamă, aici a fost oraș probabil distrus de ăsta. Cum ajung acolo? Am deblocat ceva. Ronnie McDonnie? Trebuie să ajung aici. Oh! Asta înseamnă să mă întorc înapoi și să iau pe drumul ăsta. Dar drumul ăsta e blocat? Nu. Pentru că dacă aici e blocat, n-am putut să mai merg. Da. Back. Let's go back. Hai, Ronnie McDonnie. Ronnie de Deadeye. Oh, level up. Stai puțin. Caracter. Am că vreau să mă duc puțin pe... pe Vitality tura asta. Și care e faza cu gear-ul? Oh, aici îmi dă armură plus 10. Deci asta pot să bag la scrap. You always find good use for things like that. Și rămân cu asta, ok, back. Ce mai am aici? Bun. Echip, armură 10. Ne-am pus și un wellpad din asta. Dar l-am pus deja, mă. O să l-am deja. Aici am. Those look sharp. L-am anunțat în pielea goală. Mă duc acolo. Oh, ai, ai, ai. Mi-ai lăsat în privat cu cine seamănă? Da, bro. Ronnie McDonnie. Bun, să ne reîntoarcem. Ce ciombolan urât. E un joc comic. Oh! Ce sprint pe ăștia. Boss. Știi cum ai sunat, bro? Ai sunat ca una... Ai sunat ca una care e nervoasă pe băieți pentru că... Mamă, ce urâți sunt toți băieții ăștia. Pentru că nu poate să-i aibă, din cauza că ea n-are săracă nici dinți în gură. Și e cea mai urâtă din grup. Așa ai sunat și tu. Mamă, ce urât e ăsta. Ea fiind în limbă după el, știi? Mamă, ce urât e ăsta. Ea săracă fiind urâtă că spume și fără dinți în gură. That's the Myriad Tribe's fortress. Will they be friends or foe? You should head up there. That way you'll know. Bro, știu și eu faza aia cu Yagami. Dintr-un meme din ăla. Interact. Let's see. Let's see. Ce e aici? Ce să fie? Sunt eu care... Nu, ce-s aici? Asta sunt eu. Ce-s astea?
X-Spot. Old Village. Ah, ok. It's a beaten path to that door. If you go there, you'd better make an entrance. Says they're wary of strangers. Sifu. They're at war. Advise Sifu I'm here. It's time for me to go. No. Trebuie să vorbesc cu Sifu. He let you in, but thinks you should be patient when it comes to the Sifu. Bă, cert e că toți au nevoie de ajutorul meu. Așa că Sifu ar trebui să mă asculte. Bă, dar de ce toți ăștia liderii ăștia au niște voci din alea extrem de... The Myriad tribe act on understanding of the great good and a code of honor. They believe uniting the tribes is the only way to restore the peace. The Sifu is convinced that defeating the World Eaters and saving the Tree of Life is the only way to make the world a better place. He welcomes you to the Myriad Fort and introduces himself as the tribe's Sifu. But he was hoping you'd show up. The news of a vigilante Ronin on crusade crossing the Great Wall through the crack in Bunker 101 has preceded you. He heard you took out-of-date side against the scavengers in Bunker 101. It seems you believe in helping your next, and that's something you have in common. Good. There's something about your spirit that sparks memories of you as a kidling. He can still sense you're kind-hearted. The Sifu says sometimes one memory can make another come to life. He hasn't thought about your Muma for ages, even though she taught him a lot. He was one of the original Wang Fu disciples. There were 6 of them, but the unity fell apart after Lupa Lupin attacked the old village. Soon after, they formed new tribes based on their own values, and when the blight started, the animosity escalated. The Sifu was waiting for something to tip the balance in their favor, and with you by their side, he's confident you can unite the other tribes. The one who should coalesce first is the Jagni tribe. Their kin have run out of options and found themselves backed into a corner. Even those who desire peace have been forced to prepare for war. He wants you to focus. These are the new rival outposts your tribe needs to take control of. Dacă se întâmplă așa, să dea Dumnezeu să sfârșești o măriucă. The only way you'll learn their secrets, Wung Fu and the tribe weapon now, is if you defeat him. And that will never happen. No. You both have gentle minds, so they want to wage a gentle war. A war that bonds as much as it breaks. Tells you not to be afraid. Your fate cannot be taken from you. Claim the rival outposts and earn the right to wield the tribe weapon. Once you've dealt with the rivals' outposts, you'll challenge their Sifu to unite their tribe with yours and let your kin share land again. Seeing you brings back his memories of the old village. He remembers your kind and unselfish soul and can sense you still have it in you. Bă, toată lumea își face aminte cât de bun am fost eu, prieten. Dacă ce mi-o să mă jai de toate ce scrie. Taci, naibii. Nu mai dramatiza și tu. Stai prea mult pe lângă baron. Și când stai prea mult pe lângă baron, dramatizezi. Renunță la chestia asta, bro. Ce dracu. Suntem homies. Apropo, l-am întâlnit și pe baron în joc.
Frumos loc, au și ăștia aici. Ah, pot să găsesc multe chestii pe aici. Ce faci, frate? Spargi o piatră? Bați un cui în ceva? Poți să fură de la oameni din casă, fii atent. Screw. Bă, trebuie să lutez probabil fiecare chestie, pentru că e foarte ajutător mai târziu. Bă, dacă interacționez cu ăștia, îmi dau ceva? Asks you to check out the wares, confident you'll find everything you need here. Așa, traderi. The doors here are always open for a potential customer. Buying items. Buy or sell. Ce-s astea? Aș încerca să merg la pești, ceva chestii. Am ceva de vândut, niște consumabile de alea sau pot să cumpăr? Nu vreau nimica. Vreau să vă lutez tot orășelul ăsta. Ascunzi ceva pe aici, ha? Ha? Says they're glad you're with them. The gatekeeper welcomes you back to the fort. I don't want to take up any more of your time. Understands completely. Hello, Akashi și noapte... A fost să-și cumpere șaurma, mă gândeam că acum vine de la școală, sau încă era la școală. Poftă mare să ai. Let's see. Cred că am mai văzut asta, frate. Pass through the cave, trebuie să mergem într-o peșteră. Bro, se pare că fiecare alegere va conta, pentru că este exact ca jocul ăla. Cred că Akashi îmi dă stalk. This area was beautiful before the tribe war began. Look at it now. It's a war zone. Wow, interact. Ieri Akashi se bătea cu pumnul în piept că te învață să gătești și azi își cumpără shawarma. Nici nu vreau să știu cum te-a învățat să gătești. Probabil te-a învățat cum să dai comandă de McDonald's. Pot să dau pe aici cheating cumva? Și să sar dintr-un loc în altul? Oare mi-au damage? Foarte posibil, nu? Parcă n-aș risca, aș coboră pe acolo. Era ca dacă puteam să zbor cumva cu ăsta. Haia! Unde e cave-ul ăsta? În față. Then let's go în față. Visit your childhood village. Ha? Trebuie să mergem în childhood village. Am mai fost aici. Aici l-am omorât pe ăsta.
time is lost on this Mamă, de place, orașul but it ăsta e tot evokes a distrus. tingling sensation. There's something special about it, drawing you closer. As time Rigla lui Ronnie? passes, memories fade, and sometimes feelings change. It's not about who you were, it's about who you'll become. This story is far from over. Echoes of a long-lost past. Ia uite-l pe Young whispers in Ronnie. the wind. Here's someone who takes each day as it comes. Doare la patină pe ăsta. He wonders where you've been. He hopes you've been out at the lake, practicing your swimming technique. Swimming? I'm into Kung Fu. Been on my own? Sure, I like to. Bă, aș vrea să învăț swimming, nu? Learning to swim can be scary when you don't know what you're doing. But fortunately, he's here to give you a helping hand. He thinks you should really know how to swim by now. Asta e Akashi? Dar după ce ți-ai dat seama? După costumul de baie sau după mustață? Teach me. As in how? As in now? Why? Oh, you think you should really know how to swim by now? I'll be grateful. And he'll be honored. Mama, așa mă învață, mă aruncă să mor? Swim for your life? Mamă, nu știu, bro, dar cred că not ca Akashi în real life. Uite-te ce dau din mâini. Poți să mă bag peste apă? M-am înecat, mă! Trebuia să ies afară. My bad. Ah, eu credeam că am... Eu credeam că sunt ok. Mi s-a părut că deja am învățat șmecheria. Fugi, frate, fugi, salvează. Ah, uite că am o bară în stânga. Swim back to goop. Hai că sunt pro, bro. He says that wasn't too bad, was it? At least I learned now how to not swim. You almost drowned me. I need to keep at it. Way to go. Don't let the sound of the waves drown out your spirit. But you need practice. Lots of practice. Judging by your Muma's look, it seems you Fii forgot atent cum something. arată măsa. Măsa kinda hot. You promised you'd train with her before the sun goes down. It's time to go. I've been looking forward to it. I lost track of time. You know you can't make up for lost time. You should know, practice makes perfect. She'll see you at the village square. See you there soon. I had things to do. I love training with you. She says that's good. With a passion for learning, you'll never cease to grow. Ok. Mă arunc în apa asta. Mamă, trec prin ea? Pot să-l împing pe ăsta în apă. Asta e rață, mă. Ce-i puii mei până la urmă? Ce combinație asta? Ăsta e patul lui? Patul lui miroase a beșini, am plecat de aici. S-a spart tot în el. Here's another familiar face with lots on his mind. He was hoping you could help him pick up some scrap for a thingamajig he's Uite-l pe working on. Mati. He was hoping could help him pick up some scrap for a Kingamaji chela he's working on. I don't mind picking up trash. If you pick it up, I don't have to.
It's your duty. Oh, ok. Iau niște trash pentru asta, mă. He's happy to hear that from someone that's a part of the coming generation. You owe it to yourself to protect the environment. You should look for Doctoresez, things bună, that ce are faci? recyclable. It shouldn't take you too long to find some. Bănuiesc că te joci LOL. Search the rubbish pile. Unde e rubbish pile-ul? Aici. Trebuie să iau 3 lucrurile astea, da? Interact. Scoromânim aici, pac, am găsit una. Dăm interact și aici, scoromânim și aici, pac. Și luăm trash-ul ăsta. Boom, job done. He wonders what usefulness you found. Sometimes he's an expert, but sometimes he just Wow, does sorry. what's right. He can work wonders Până with cât ai stat almost ieri noapte? anything and asks if you know how to upcycle. I'm ready to get my hands dirty. I doubt what I found is useful. The things you made are great. You can work on this almost anything else. Bă, eu am He treabă, says trebuie să only a fac few training, are nu să willing caut to do gunoiul little ăsta. things, But if you make enough of them, they can have a big impact too. Oh, da, s-ar putea să craftezi He'd ceva love to bun. teach you to upcycle, and the scrap you found would be a good start. Ți-a picat când erai în raid. Ai de puii mei. Mai rău nu se poate, bro. Ba, așa îmi fac blade-ul. Select the handle. Păi nu e asta handle-ul. Base type. Ăsta e handle-ul. Păi stai să văd că sunt niște handle tare șmechere aici. A, văd că am damage în dreapta. Deci costă 960 de frunze din astea. Eu câte frunze am? 153. Mamă, ce mult crește la ăsta. Mă duc cu ăsta. Da, am pus una pe lamă și în sender și era handle-ul deasupra. Back. You did well, but he can't help but la wonder 12 why you jumate doar. decided to craft a mești. weapon. Stai puțin, stai puțin, stai puțin. You did well, but he can't help. De ce am vrut să fac un weapon? Pentru să mă apăr de nu știu. Pentru că sunt un warrior. I want to something cutting edge. Is that I know how to make. I made something for Muma. Oh, vin cu porseala de asta ieftină. I made something for Muma. Meanwhile, eu defrișez păduri cu ea. He's looking forward to seeing what you'll make next. It seems you have a talent for this. Era o banană as handle, nici nu am uitat. M-am uitat numai în dreapta acolo să vă la. Iară mă prins asta. You know she doesn't Ce like ți-am zis, waiting for futuț you. câtul She tău? wants to see you on the village square right away. Then you've got a good excuse. You share a responsibility to prevent hardship on nature and the environment. It's your future. She wants you to grow up and start thinking for yourself. You really need to find yourself before she's gone. Gone? She won't live forever, you know that. Da, But she trist. intends to make the most of every day she gets, especially the ones you share together. Life is life. You've Pentru always că am ce să followed fac your în own joc în momentul de path, față but și this se bagă pe time, 9 pe she 10 și needs you aștept. to follow her. Oh, ok. 3 zile.
Ești nerăbdător? Să vină patch-ul? Se vede că Muma nu e moldoveancă. They look determined. Că nu mi-a apucat să răspunzi. Cine sunt ăștia? Ăștia îmi dau... He asks you to stop right there and wonders where you think you're going. I'm late for training. I don't want any trouble. Are you scared of me? Mă bat direct. Mă bat direct. He's not scared of anything, least of all you. There's no Asta way sună they'll italian. let you pass. He wants to know who you think you are. No one needs to get hurt. I'd rather be anybody than you. Why are you pushing others down? They Pale push each faffia other to become fantasii. better, and sometimes someone gets pushed down along the way. Ce ai făcut? Eu de ce m-am... She asks if you're hurt. Înnebunesc la cap. Vreau rematch. Vreau rematch. She asks if you're hurt. What happened? They're insecure. Then it's because I have you. Într-un fel, da, vreau să fac rating mare la Arena 2v2 cu un prietenul pe care l-am trăit random. Ok, ai planuri mari, se pare. Sper că vrei să faci un live, că așa ai promis că faci un live. Vreau If să-i bat, mă, pe aia, confidence mă. is silent and insecurity is loud, she thinks you're absolutely right. The most important thing is that you're okay. It's time to focus on your training now. Hai să mergem la training. Vai de... Ia mă, zici că smuț, așa fug. Nu ai voie să permiți regiului să te domine. Is someone close to heart? Să te domine. What he does best? Regiul trebuie să te He motiveze. asks if you could help him too before you leave for training. Da, Muma is the real shit. He asked if you could help him too before you leave there for training. If you tell Muma, make it quick. Family comes first. Păi eu sunt prea kind, mă. Aia mă așteaptă de jumătate de oră. Ce what the fuck, Guardians of the Galaxy 2? Bro, să știi că ai apărut în joc. Cred că mă duc pe asta și eu să-l ajut. He'll talk to her, sure, but you know she wants you to accept responsibility for your own actions and future. He suggests you get going and find him gadgets and ideas for how you can upcycle some old fabrics. Hai de cap, de ce să mă duc aici? Că de trebuie, 3 trebuie să găsesc. Am mai văzut acolo, am băgat și piciorul. Hai repede până ne prinde aia, că ne omoară. Poate până la urmă reușim să scoatem moldoveanul din Muma. He's curious to see what you found. It's your home, your stuff. He's gathered so much over the years, and it's hard to remember everything. Nothing's wrong with his memory. It's just short. He says it's about time you learned how, and offers to teach you, starting with the scrap you Nu found. vreau să mă înveți nimic. Ai de pui mei. Armorul 7, văd că e cel mai mare.
8, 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 8. La fiecare văd că... Aduc pe asta. Vreau cineva să conecta la chestia mele și îmi dă on-off la... Nu se pui și tu parola. The style might be too edgy for his taste, but it looks sharp on you. You should take it with you, wear it to practice. He's looking forward to seeing what you'll make next. It seems you have a talent for this. Bun, trebuie să mă duc la aia să fac training-ul cu ea. Nu știu, bro. La settings, acolo unde îți găsești device-ul, probabil. Set a password, nu știu. Trebuie să fie cumva. I'm here now, ready to go. Better later than ever. I'm easily distracted. I'll work on that. Hopes you're as ready as you claim to be. She says she is eager to get started. You don't have much time left before the sun goes down. Te-am îngropat, așa-i? Fii atent ce lovituri dau. Bă, bune. I-am rupt închetura muie labă de seară. Ce? Your Muma says you did well today. She's so proud of you. I'll try harder next time. But probably I did all the work. Thank you, Mama. Thanks you for being such a good student. I'm a great student. Been working on a present for you, with the help of Gizmo and Wiz. Vreau să mă întâlnesc chiar cu ea, trebuie să-i bat de eu You zdrobesc. should go see him and find out what it is. You've deserved it. Cine e asta? Lasă-i pe chill. Mamă, trebuie să prindă broască? Asta e asta, care mă tot urmărește. Catchy. Your Muma says she's never seen an apparatus as green as this little thing. It's wonderful. A piece of Scraptronics like this has built-in old-world tech that makes it a potent communication device. It's called an automaton, and it's hardwired to your DNA. It'll follow wherever you go and see whatever you see. Would it record what happens to me? I'll be under surveillance and that's good. What happens? Says it's not a record keeper, more like a companion. Your Muma says you look tired. No wonder. It's been a long day. True, it's getting late. I don't want it to end it yet. But what I... Everything ends, both good and bad. Rest, and you'll find strength for tomorrow. Uite că pe asta mă pădește. Cum îi spune? Nothing can stop Lupa Lupin from setting the world on Lupa Lupin. Haide, pui mei, trebuie să-l batem pe ăsta. Lupa Lupin dă foc la tot ce prinde. Aaaa! Pe bune că așa îl trezesc și alt decât și fugi cu el. Your Muma urges you to blaze a trail. Mamă, ce fum e aici, mă A frustru ochii. bird will learn to dread fire. Odată ăsta foc la ori. Out! That's just adding fuel to the flames.
Give it a last burst and you'll make it. Da. Cred că aici omoară toată familia. Poate aici văd skill-ul lui Muma. Your Muma says this is it. The time has come. She must fight Lupa Lupin. This time there's no escape. She can hear him coming. Whatever happens, you need to know she loves you. And everything she's done has been to protect you, your Popsy, and those she was chosen to lead. Here it comes. The past coming to haunt the present. Mamă, eu ce fac? Mă lua pe mine că sunt mai mic. Haide, pui mei, stai că vin mama. Mamă, de dă-l asta de... Bă, dar ce bun e mama, ea nu reacționează când mica. Bro, îi rup picioarele lui ăsta micu. Cu ăsta micu. Bro, asta moare, că și-a de... F. You must go through fire and water to make it. Ai de pui mei. Your Muma says you can make it if you believe in it. Where she goes, you go. Blood is thicker than water. You're in deep surf. Don't make waves. O salvat, The surf mamă. goes where it wants to go. It'll take you to the shore as long as you go with the flow. Trebuie să mă duc cu Muma acolo. Să vine după noi, mă, fii atent. Să vezi că o prinde pe Muma. Și după aia eu încerc să scap. Ce? Ce s-a întâmplat? Am dat și click dreapta, am dat și... Nu îmi spune că de la capăt, am dat și AR. What? Am sărit, trebuie chiar la Muma. Dau F pe ea. Fugim, fugim, fugim. Mamă, ne-a băgat la fund pe amândoi. Și așa moare Muma. Death is not to be feared by one who has lived life with a pure heart. A part of her will live on in you. Mamă, ce The nașpa. creature is hungry for more. Nothing is going to stand in its way now. Ce sad. If a sacrifice is made for someone else, it's not lost, but passed on to the next. Life must go on. Real sacrifice comes from love and necessity when all other options are exhausted. The ultimate test of conscience is the willingness to give up anything to save what you truly care about. M-am rupt și mâna, ce dracu. What you do for yourself dies with you. What you do for your kin remains and makes you immortal. Mamă, l-omoară in și pe their ăsta? memory. As the moment fades and is lost, the only thing that remains is loneliness. It doesn't mean you'll forget your Bro, past. cam nu It prea ce să simply faci în means apă. you need to move Nu on. prea poți să te lupți în apă. Contra unei asemenea creaturi. Genul ăla era cam mare, cam badass.
Pot să-mi pun și pe face, că seama am pe head. Good for protecting your noggin. It makes me cry. Inventory. Am din asta ca să pot să fac chestii, ha? O să craftez arma cumva? Wow! Appearance. E doar asta? Nu pot să dau back? Am pus pălărie, că văd că îmi dă în plus niște, cum îi spune, scut. Am o lor prins pe ăsta. Eu zic că trebuie distrus, nu doar prins. Ouch. Ouch. Alt. Ai. Ai, nu prea aia. Se pare că trebuie să sar la distanță cu ăsta. Oh, te poate să dă cu foc. Ouch. Mamă, ce limbare să îmi bat piciorul ăsta, chiar e că e decât copia. Trebuie să dau niște criticale de alea pe headshot. Cum ar fi astea. Boom! Bine să nu a fost un headshot. They've received news a Ronin had strengthened their ranks and were looking forward to meeting you. A group of myriad crusaders already headed out to Jagni's Mercadorpus outpost and are waiting for you there. You should hurry there and help them best the outpost. You should hurry. You complete them. From this point on, the myriad is unbroken. Nu pot să lutez pe ăsta. Ok. Look, an emergency box from the old days, when you needed to pack a punch to survive. Ce e aici? Ah, mă gândeam că pot să distrug, dar văd că nu. Stau, dar mă arată că pot să distrug. Se poate că nu. Toxanol was something called a corporate juggernaut, and our world still bears the marks of the massive ecological catastrophes they inflicted upon the land. The apocalypse they caused was the end of days for their world. But for us, it was simply a beginning.
Am mai arată ca un fel de bioweapon sau ce e asta? Wow, bet that nut makes a tight fist. Wow. Echip. That's interesting. Deci acum dau cu pumnul, nu mai dau cu sabia, a? Loc, le pum din ăsta. Cu ăsta spar zidul ăsta care... Aha. Da, băinatorul, da. Mamă, ce-am intrat cu la bainatorul. To switch weapons. Tunnels like this still carry okay. echoes from the past. Can you hear it? Încercăm să-i putem un pumn la asta. Mamă, ce m-a luat în gură asta? Great shot. Ce m-a luat. Dă-i F-ul. Mă cam dau ăștia. No cap. În sfârșit mi-a intrat special attack-ul. That's the good stuff. Să ne dăm o medicală de asta, a? Oh, that helps work the kinks out. Am găsit ceva bun în trash-ul ăla. Facea că e altă hartă. Hai să vedem și pe asta. Every day comes with a new... That notice board? Filled with the leftovers of used-to-be wants. You're getting close to one of those old Toxanol brick towns. Pay attention. The Toxanol Corporation made this place, and then just threw it away when they were done with it. They threw away the whole cities? Seems like a huge waste. Well, small ones. Places like this were cheap back in those days, and there was plenty of space. Get done with one place, you just build another. There must be a track somewhere in this brick town. Just hope it's not buried. Bun. 600 de metri până la următorul punct. Trebuie să iau pe aici sau pe sus? Bă, am niște strese de Kung Fu. Must be a crack in this sound.
Aici arată cum că le cam știu pe toate. Perk. Sniper. E level 7. Mamă, uite câte din astea am aici. Haide, pui mei. To use what mouth to the alt space. Ce? Bă, ești nebun? Câte mi-am? 4. New ways to make you weirder. Bun. Te dai. Crack shot. Quick reload. Sniper nu acum. Oh. Look out. Your loot chances increase 10%. Ca să nu și pe asta. PCI points. Am 2. Mamă, ce fain e și ăsta. Yes. Ce butoane pentru asta? Trebuie să învăț care e chestia asta cu eu. Iar pot să craftez ceva? Inventory. Nu din astea. Păi și le adaug unde? Sau le scrăpui? Broke it down into scrap. Nu mai știu cum era abilitatea aia, să piciorul. Good wicked wolf. Ah. E alt space. Woo. Nu știu cum activez chestia asta, mai piciorul. Interesant. Bun, hai să mergem unde trebuie să mergem. Don't just wander around. Trebuie să mergem să salvăm lumea. Bro, mă joc de 2 ore jocul ăsta. Ar trebui să-i pun o pauză și să-l continui mâine. You found the whereabouts,
the deepest, The whereabouts. darkest forest in the land, sometimes hard to see for all the trees. Acum ne bate cum ești ăștia. All fired up. Am dat alta prea târziu. Mi-a dat fuego, mi-a dat fuego. Nu pot să lutez, nu pot să lutez. O, stai să mi bate și pe ăștia mici, mă. Mamă, ce semn a dat. Wicked. Nu tu mersi, nu tu nimic, ha? Oameni. DM, bro. Cred că voi ajunge aici sus. Am level up. Pe caracter, o să-mi pun și carisma, de ce? That's more like it. Și în momentul în care ajungem aici sus, să-l oprim. Și mă bag pe un Warzone. Cred că trebuie să-i bat pe ea, așa că voi rămâne aici. Voi rămâne aici. Escape. Escape game. Frate, fug repede până la baie, bine, bro.
Chiar a trecut timpul repede cu jocul ăsta. Chiar da, bro. Chiar da. Escape, no, quit. Photo mode. O să fac mâine niște poze când intru în joc. Quit desktop. Pac. Call of Duty și timpul să ne enervăm puțin cu niște cod și cu niște victorii. Da na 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 na. Da na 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 na. Tot timpul de eroare jocul ăsta. Adică nu intră din prima. Ceea ce e foarte enervant. Play, domnule Warzone. Cum poți să pui skin-urile așa de penale? Nu pot înțeleg și lumea le cumpără. Para pam. De jocul ăsta folosește extrem de mult CPU. Down. Ce fain arată ăsta. Operativ sau backtop? E ok ăsta pe negru. O să mă bag pe niște coazurile la seară să mai fac niște nu prea văd că îi ajută.
Și astea scade la damage și nu vreau să scadă la damage. Toate scad damage-ul. Ok. Enemy soldier incoming. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Am zburat împreună. Ne face final din ăla. Așa. Nothing personal. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Enemy Mamă, de trebuie să sărim. Be advised. Mă joc cu 3 proști în pula mea și toți 3 s-a random. Pută-vă Dumnezeu de rahitici. Cum am căzut eu cu voi în echipă. All right, lads, let's get it done. Area recon coming up. UAV entering the AO. Enemy soldier incoming. Nu știu dacă mai e unul sau nu.
Am elicopter deasupra. Unde-s miști ăștia? Haide, pune partea cealaltă. Enemy UAV overhead. Oh, s-a lansat UAV, nu-mi place. We've got gas moving in. Enemy UAV overhead. Enemy Hostile UAV patrol. overhead. Snipe. Bounty target identified. Slot the target. Found a sniper rifle. Hostile dropping into the area. The bounty target is down. Get inside Well the safe done. zone, now! That is mine. Și deasupra mea. Coordinates marked. I'll get into the air. Loadout drop headed your way. Se trage din toate direcțiile aici. Under fire! Gas is closing in. Relocating the safe zone. Right here. Nu! Nu, cred. Ce ușor îl puneam. Throwing flash. Rociuri pe la sub. Mă duce pe drop, sincer, nu știu dacă fac bine. Că sunt multe drop aici. Enemy soldier incoming. Ia. 25 remaining. Nicely done. Cum a scăpat? Hostile spotted. Gas is inbound. Hostile dropping into the area. Watch the skies. We should head for the safe zone. O intrat în casă pe... Ce-a făcut ăla? A intrat în partea cealaltă. A, ok. Pain is temporary. Are rezistance în viață 17 secunde, 15-14?
Iar acum, unde să mă duc? Ok, cam tot lutat, partea proastă. Am 50 secunde la dispoziție să mă duc. Încerc să-mi iau rutul. Nici nu-i prea lut aici interesant. Mă, cum a stat râsul ăsta aici. Sad. Mamă, 4 secunde până își dă la viață. Patru secunde, hai, da? Gas is inbound. Oh, ce era să nu-mi deschid parașuta. Hostiles dropping into the area. Watch the sky. Auci. Should head for the safe zone. Am low shot, toți doi aici, rutul în gură. ...30 secunde, 25, hai da. Ăsta și-a luat sniper, bune. Ia l-o pe ăla când deschis. Haide, pui mei. Gas is inbound. Marking new safe zone. Nu spune că nu nimeresc aici. Nu. O știu gunul ăla că s-a acolo, sau cum dracu a venit pe mine? We'll be back to finish the job. Fotul în nas. Eu cred că sunt pe server de consolă, când mă consolari intră cu mine aici din câte se observă. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Nu, cred că din spate. Pot de stea ăla. Du-te, dracu. Enough practice. Time for the real thing. Pararam pam pam pam.
gas. Get to the safe zone. N-am făcut niciodată ce e salut. Mare greșeală. All right, lads, let's get it done. Arbit, perfect. Nu, trebuie harbitul mai bine. Cu toate că și e foarte de ajutor. Bă, ce neregulă cu jocul ăsta? Fent, ce greu merge asta. Ori stricat ăsta? Cineva a chemat drop aici. Dacă ne bate un sniper imediat. Așa să le cu sniper prostule. De ce n-am pus ADS-ul? Ia să văd cât de l-am lăsat. Ce ciudă mie. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. The fight's on. Trebuia să limitez pe ăla. Am făcut-o. Talking to your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed gun. There's a fight kicking off. Get yourself sorted. You're up next. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is băsie. over.
Time to earn your freedom, soldier. Stand on a proper sword. Stand by for redeployment. Alright. We still don't have a drop, we still don't have a place where to jump. Sending vehicle as rally point. Fought hard out there. Return to base for debrief. Not a good idea. E nebunie, pot să o lua adevărul. Ia să vedem ce mai au ăștia pe la store. În aceleași lucruri, văd că. Ăla cu scrap arată fain. Și ăla. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. Am a shotgun. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemy dropping into the AO. Warm-up's done. Time to kick this off. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Downtown-ul de obicei e plin. De aceea mergem. Bun, băieți, va fi ultimul match de stream. Și continuăm mâine pe ziua. Eliminate all targets in the AO. Para pam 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 pam. Cineva a fost aici. Și aici. Și acolo. Zic că ajung pe clădire.
toți morții tăi. Nu îmi zic că ai Sun, ești prost la cap. Care sunt șansele să aibă Sun ăștia în joc din start deja? You survive, you earn your freedom. Mamă, și ce n-a spart pe ăla, mai trebuia să dau 2 shot-uri și era mort. Pay attention, you'll be out there soon. Da, avut el Stun. While you wait, feel free to give these wankers Urât a joc. proper cheering. Cum ai tot felul de abilități în prostia asta. Zici că e Fortnite. The fight's on. Get ready to fight, you're next. Uite, știu ce skin urât. Nici nu-l vezi în depărtare. Nici în apropiere, de fapt. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective. Kick their ass. Stand by for redeployment. TV Station de obicei e plin. Acolo merge unul la Buy Station să cumpere. Singura șansă este să Măriris probabil vrea să cumpere drop-ul. Dar o cumpărat. Enemy UAV overhead. Trebuie să fug că 4 glanțe nu sunt suficiente și cred că o să mă duc pe plută. Enemy UAV overhead. Nu cred că nu l-am făcut și am mușcat și din aia. Vai, ce slab am fost. Next time. Ce te făceam? Dar n-am făcut pentru a intra cu Daddy. Bun, băiețat, a fost puțin un părere de astăzi. Ne vom auzi din nou mine pe ziua cu Biomutant și probabil Warzone. O seară faină vă doresc și ne auzim pe mine. Pa, pa! Pardon me and my tone. You can't step to my throne. They ain't working like me. I did this on my own. You asking where we been, huh? I don't know where to begin, huh? All this dirt on my skin. I just came here to win.